Un incendiu devastator a lăsat pe drumuri două fetițe din satul Chetrosu, raionul Drochea. Totul s-a întâmplat acum câteva zile. Casa lor moștenită de la părinți a fost mistuită practic în totalitate de flăcări. În acea locuință, fetele își păstrau toate lucrurile personale și actele. Mama copilelor a decedat acum un an, iar cu jumătate de an în urmă și-au îngropat tatăl. Vecinii spun că flăcările au izbucnit în jurul orei 22, dar erau atât de mari că nu au putut interveni deloc. Până a venit pojarnaia, puteam să o aprind și saraiul. Și era multă lume și nu se putea aproche, că din casă arde tare și din asta și crâșa s-a aprins și s-a aprins saraiul cel mare. Ce au fost flăcările mari? Foarte strașnic acolo, nu te puteai aproche de tot în casă, mobilul și vrei era. Tare, tare, rămas fetițele pe drum, două fetițe. De anume intrarea în casă. Cel mai important pentru mine era să nu fie cineva înăuntru. Am bătut în fereastră, am spars o fereastră, am străgat, am bătut, aveam lanternă, am bătut cu lanternă să văd dacă este cineva înăuntru sau nu. Fumul era deja înăuntru, era casa practic plină cu fum, nu mi-a răspuns nimeni, eu am încercat iarăși să alerg prin prejurul casă. Dacă mai este careva ferestre să văd, este cineva înăuntru sau nu. Din păcate, focul era deja foarte mare. Potrivit autorităților locale, casa care a ars fusese cumpărată mai mulți ani în urmă de părinții fetelor cu ajutorul primăriei. Această locuință a fost procurată cu ajutorul primăriei, că nu a avut posibilitate și primăria i-a ajutat. Potrivit localnicilor, de la o vreme, necazurile în această familie se țin lanț. Acum un an, mama celor două adolescente de 15 și 16 ani a fost răpusă de o maladie incurabilă, iar la 6 luni a decedat peste hotare și tatăl lor, astfel că fetele, fiind minore, au rămas sub tutela unchiului lor, care locuiește în aceeași localitate, iar acum le-a ars și singura mângâiere, casa rămasă de la părinți. Cum s-a întâmplat incendiul de aseară? Copiii erau la dumneavoastră? Da, erau de vale. Și nouă ne-au sunat și o scardă de aceea, de mamă tândeală. Dar și cum, nu știm până când încă. Potrivit asistentei sociale, bărbatul mai crește 4 copii, astfel că este greu financiar să întreține și cele 2 fete. În septembrie ele vor merge să-și continue studiile la o școală profesională din Bălț, doar că în vacanță nu vor mai avea unde să revină dacă oamenii cu suflet mare nu le vor ajuta să-și reconstruiască casa. Și hainele ce aveau bunurile erau în casă aici. Ei vineau, mă rog, în weekend mai veneau aici, dar copiii sunt sub tutelă. Deci acești copii ori oameni aseară au rămas fără casă? Da, fără casă, fără absolut nimic. Cum au ieșit în tricouri și celoței. Fetele au terminat școala, 9 clasă. La moment le dăm la școala profesională în orașul Bălț. Potrivit autorităților locale, fetele mai au 2 surori mai mari. Una este plecată peste hotare, iar cealaltă locuiește în aceeași localitate. Cine dorește să ajute familia, o poate face prin intermediul asistentei sociale din satul Chetrosu, raionul Drochea, la numărul de telefon 0697 99703.